Web3 și Metaverse ca un metatrend pentru următoarea perioadă. Peter Diamandis are un raport despre metatrends din următoarea decadă intitulat Metatrends și Moonshot pentru 2022-2032. Printre acestea se numără inteligența artificială, roboții humanoizi, mașinile autonome, Internet of Things, energie regenerabilă, creșterea speranței medii de viață și încă alte câteva moonshots care între timp devin trenduri, metatrenduri. Unul din cele 20 le reprezintă ascensiunea Web3-ului și a Metaversului, iar aceste lucruri sunt scrise de Peter Diamandis, unul dintre cei mai respectați oameni worldwide când vine vorba de ceea ce ne rezervă viitorul. Descoperiri radicale în beneficiul umanității. Asta face ONG-ul lui Peter Diamandis X-Prize de 28 de ani, având competiții anuale cu premii în valoare de 10 milioane de dolari. Din bordul de conducere fac parte oameni cum ar fi James Cameron, Larry Page, Arianna Huffington sau Elon Musk. Citiți mai multe detalii despre acest raport în newsletterul nostru It's NF Time.